Salut! Pentru că ai deschis, vreau un lucru de la tine. Nu doar să auzi, nu doar să vezi și nu mă interesează ce afli sau ceea ce știi. Mă interesează să folosești ceea ce afli și ceea ce știi prin propria ta experiență, prin propria ta practică personală. Să-i dăm drumul! Așa, am pentru tine 5 tehnici pentru a scăpa de stres. Stresul la care el ce este în sinea lui, ce este de fapt. Stresul e doar o iluzie. E doar ceva ce mintea noastră formează asupra viitorului apropiat sau îndelungat. Ca să nu trăim în stres, trebuie să înțelegem ce este și cum îl putem observa, pentru că sunt niște simptome deja care apar când suntem stresați. Apar când avem ceva lucruri importante de făcut, când avem chestii de familie, de business, de colaborări, de relații și ne facem o groază de gânduri fără să vrem. Corpul nostru reacționează într-un mod sentimental și emoțional puternic și nu mai putem să ne ancorăm la ceea ce facem, nu ne mai putem concentra pe ceea ce vrem, uităm repede, mâncăm în grabă, facem lucrurile anapoda. Așadar, 5 tehnici pentru a scăpa de stres. Doar prin practică vezi dacă merg la tine, dacă sunt la tine reale. 1. Dă o palmă la frunte cuiva, pe bune. Joacă-te cu cineva, joacă-te cu oamenii dragi, joacă-te cu prietenii, colaboratorii tăi, cu părinții tăi, cu copiii tăi, joacă-te mai mult cu cei de lângă tine. De ce? Pentru că orice faci și ți se pare așa o chestie serioasă de viață, în clipa în care începi să te joci, dai alt contur, dai altă energie vieții, dai un entuziasm situației și ai să te observi pe tine simțindu-te mai bine în acel moment. Nu doar la oamenii tineri, nu doar la copii se întâmplă asta. Dacă îți faci un pic de observație să vezi dacă te joci cu adulții și cu oamenii în vârstă, o să câștigi foarte mult pentru tine. Două hinturi, două secrete. Observă. Mai mult se joacă în viață copiii, cel mai mult se joacă în viață copiii, după care uneori bătrânii. Noi pe durata vieții, de la 18 ani în sus până la 50-60 de ani, uităm, pentru că intrăm în lucrurile serioase ale vieții și uităm să ne jucăm cu ceilalți. Bătrânii, unii dintre noi, în lumea asta mare de 7 miliarde jumătate, se joacă și se bucură. Exact ce făceau și când erau copii. Când te joci cu cineva, chiar dacă vezi că persoana are treabă, se concentrează pe ce are de făcut, fă-o să se simtă bine, fă-te pe tine să te simți bine cu acea persoană. Da? Faceți ceva ce vă place pentru că alintați momentul. Dați viață momentului când vă jucați. Da? Nimănui nu-i place așa să fie posomorât și eu sunt foarte important în viața mea și nu pot să fac decât lucrurile care mie mi se par importante. Nu! Asta e bine să o ai când ai ceva de viață și de moarte, dar când e ceva ce îți place ție să faci. Că să ai o energie entuziasmată, să ai o energie să captivezi în jur, să oferi în jur, să primești din jur, joacă-te cu oamenii. 2. Ca să scapi de stres. 2. Adu-ți aminte, o să treacă și asta. Anxietatea, teama, frica, fobia vine de la cât de repede gândim asupra viitorului până la cât de mult gândim asupra viitorului. Cât de îndepărtat este momentul pe care o să ni-l imaginăm, de fapt. Da? Dacă te oprești un pic și te gândești, bun, o să treacă și asta, ce am de făcut? Ok, e o treabă foarte importantă, mâine am acea discuție, parteneriat, job, interviu, etc., ce apar chestii grele în viață. Treci cu mintea la început, când știi că mâine o ai, o să treacă și asta. Ce fac poi mâine? Mă bucur, trăiesc, respir bine, mănânc, mă joc, fac dragoste, dar lucruri de viață. Și atunci când dai un pic imaginea la ce se va întâmpla după acest eveniment de mâine, în cazul nostru, o să vezi că deja corpul tău se simte relaxat, destins, bine cu el însuși. Adu-ți aminte, cu orice ai de făcut greu, nasol, ți-e frică, ți-e teamă, nu crea anxietate,
nu crea un gând asupra evenimentului. Oricât de des va veni el, cum o să fac, cum o să transpir, am trac, mi-e frică, ce o să zic, cum o să reacționez. Uite toate astea. O să observ că apar foarte des la noi în minte. La tine, la mine apar. Da? Dar observă-le că vin și nu au niciun rost decât să îți strice viața. Dacă dai atenție și le scoți, plecați la vale cu voi, scoți gândurile astea negative din cap și te ocupi de ceea ce vrei de fapt. Da? Începi să fii propriul tău purtător sau distribuitor de gânduri și lași teama și anxietatea să plece. Una câte una, așa cum vine valea de aici. Și da, îți aduce aminte că o să treacă și situația asta și te relaxezi. Și o să te descurci, că n-a murit nimeni dintr-o problemă. Și o să treci peste, dar pune efortul să nu lași gândurile alea care vin din anxietate și din teama asupra viitorului apropiat să te mănânce. Mănâncă-le tu pe ele. Știi vorba aia că dacă vine diavolul în timp ce meditezi, fă pe diavol să mediteze. Cam așa o să fie cu tine când o să ai ceva greu în viață. Treci peste prin formarea unui gând, o să treacă și asta și o să am atâtea lucruri frumoase în viața asta de făcut. 3. Ca să scapi de stres, prin practică. Respiră, dar respiră bine. Nu doar superficial în partea superioară, în piept. Dar noi respirăm, dacă observați când oamenii vorbesc, sunt foarte identificați unul cu altul, oamenii respiră în zona asta. Dacă vrei să fii un pic mai șmecher, să respiri, cum respirai când erai mic? Dacă o să vă uitați la bebeluși între 0 și 1 an, 2, ei respiră, partea, burta și pieptul se mișcă simultan. Ai respirația profundă. Se mai spune, cum învață să respiră actorii doar diafragmatic sau costodiafragmatic sau cântăreții fac la fel. E ok. Dacă vrei să respiri, să fii și mai șmecher decât ești, respirația simultană a pieptului și a diafragmei încarcă, oxigenează, energizează tot mecanismul tău interior care se află cel mai important în zona asta, inima, pancreas, stomacul, totul. Și atunci să vezi că altfel. Și orice situație apare, grea, nasoală, băi, gata, respiră adânc. Dar respiră, umflă-ți un pic să simți că se umflă burta și stomacul sau pe nas afară. Da? Fă-o prin efort, îmi spunea un bătrân înțelept odată, orice situație negativă ai, Alexandru, și grea, e nasoală, închide ochii, respiră de 3 ori adânc, inspiră de 3 ori una după alta și se deconectează automat ce gândește mintea și ce simte inima. Și poți să iei decizii clare, că dacă nu iei decizii aiurea. Și făcând asta am observat pe mine însumi că am rezultate conjur cu oamenii care am situații de viață în care uneori ne enervăm. De ce să mă enervez? De ce? Stresul vine și de nervi, vine din această anxietate nervoasă în mod continuu, ca o roată de mașină care se învârte într-una toată viața. Hai scăpăm de asta. Învățând să respirăm normal și îmi folosesc doar pieptul și burtica, diafragma în cazul nostru, simultan, ca să intre subconștient, vă dau un secret, practicați-l ceva săptămâni într-una, oricât de des puteți, o dată pe zi e bine, de 2 ori pe zi e foarte bine, de 3 ori pe zi e și mai bine. O să ajungeți peste câteva luni să le mișcați, respirați și o să vedeți câtă energie vine în voi. Doar un lucru simplu. 4. Reacționează, răspunde în loc să reacționezi. Când noi oamenii reacționăm, puterea noastră instinctuală este să reacționăm la lucruri. Greșit. Dacă răspunzi rațional și nu reacționezi instinctual, câștigi. O să vezi, testează practică. Oprește-te când ai o situație negativă în viață, că apar. Slavă Domnului ne-a dat. Luați, oamenii mei dragi de aici, să treceți și peste asta și peste asta ca să vedeți să trăiți mai intens. Și avem. Dacă respirăm, dacă ne gândim cum o să fie după, dacă ne jucăm și mai ales dacă răspundem rațional la o situație, să înțelegem un pic situația, nu să fim indiferenți. Să fie clar, indiferența nu este detașare. Pot să fiu detașat de o situație, în același timp
să înțeleg și să accept o situație. Și când înțeleg și eu accept o situație, pot răspunde rațional, folosind-mi creierul, mintea, ca să fac o treabă bună, să nu stric eu viața. Dacă o să reacționezi, cum toată lumea reacționează, vorbește, gesticulează, aruncă, face lucruri care după aia le regretă, treaba aia nu e bună. Că e doar un mecanism format în interior care răspunde, e programat să facă așa. Ăla nu ești tu, doar programarea ta, care ți-a fost dată de către părinți, educatori, sistemul social, să ai anumite reacții în anumite momente ale vieții. Dacă vrei să fii mai șmecher un pic, lasă la o parte reacțiile tale instinctuale și răspunde rațional la situații. Ocupă-te de tine și de o auto-observație a ta când ai o situație de viață. Să vezi cât de evrica te simți bine cu tine, te simți bine cu situația, te simți bine cu omul din fața ta eventual și rezolvați altfel treburile. Dacă ăla se supără, îi vine să-ți dea cu tigaia în cap, oprește-l un pic printr-un zâmbet, răspunde rațional, nu instinctual, nu reacționa instinctual și tu rezolvi situația. Că vei fi mai capabil, mai isteț, mai inteligent, mai adaptabil să faci treaba bună. Și o să-ți iasă dacă practici. Nu e teorie ce facem aici. Ca să fie negru pe alb, să meargă bine, practică, practică, practică. Toate lucrurile pe care le spunem sunt eforturi. O să vedeți în timp. 5. Ca să scapi de stres. 5. Organizează timpul meu. Și numește-l așa, dragul meu privitor, privitoare. Numește-l așa. E timpul meu. Ce fac eu în timpul meu? Timpul meu înseamnă să aleg pentru mine, nu pentru mediul exterior, ce vreau eu cu mine să fac. Soluții sunt o sumedenie, iar aceste soluții, o să vezi, unii dintre noi le fac, alții nu le fac. E ceva prețios, e aurul tău să ai timpul tău, iar aurul produce sau păstrează valoare ție însuți însăți. Poți să gătești, să meditezi, să faci yoga, să cânti, să pictezi, să te joci cu cei dragi, să suni pe cineva pe care îl iubești, care ți-e drag. Poți să mergi în parc, în natură, să te dai în leagăn, să urci pe munți, să faci lucruri handmade, să colorezi chestii, să te apuci de pictat când pictai șotronul când erai mic, să sari elasticul. Poți să faci o groază de lucruri și acest timp al tău, fie că faci masaj, fie că te joci un pic cu cineva drag, fie că înveți respiri, fie că mergi la un curs, că mergi la un workshop, că faci o călătorie, că stai cu părinții sau cu cei care ți-au fost aproape când erai mic. Faci lucruri un pic care înseamnă timpul tău pentru sufletul, pentru plăcerile tale, alea profunde, alea adevărate ție. Iar dacă le faci pe astea, o să vezi că acest timpul meu produce în tine o nouă entitate care îți măsoară viața la un alt nivel, mult mai împlinitor, mult mai fericit. Dacă nu ai timpul tău, o să fii prins în problemele vieții. O să fii prins în ceea ce se întâmplă acolo cu toți cei din jurul nostru, fără să primim nimic util nouă. Tot timpul trebuie să dăm într-una. Și cândva apare așa că un rezultat efemer, gata, ne simțim bine, după aia o luăm de la capăt. Asta nu e viață. Timpul meu înseamnă să produc destul de energie în mine încât să-mi dau mie timp să mă simt eu bine, chiar și 10 minute pe zi, chiar și un sfert de oră pe zi. Dacă ai o oră, e fantastic, în care să stai doar cu tine. Și să vezi cât de bine o să fie după câteva zile, în care o să iubești acel timp din ce în ce mai mult și o să îți scrii undeva pe un perete: timpul meu e valoros. Dragii mei, 5 lucruri, 5 tehnici pentru a scăpa de stres, le aveți, practicați. Dacă vă place, dați subscribe mai jos, dați comentarii, dați share ca să dăm și la prietenii dragi. Să înmulțim această masă de oameni care vor să scape de lucrurile grele din viață. Pentru că am ceva ce vreau să faceți cu voi și după ce faceți cu voi, să faceți cu alții. Că dacă nu vă ajutați pe voi, nu puteți să ajutați nici pe ceilalți. Așadar,
5 tehnici, practicați, practicați, practicați cât de mult puteți. Să vă fie de bine!